Ce soluții vezi pentru cursul de selecționare? Dacă ar fi să te întrebe, nu știu, te sună Bodescu mea ce să te întrebe. Băia. Reghecamp. Reghecamp și spun de ce. Este tânăr, are performanțe până în acest moment, dacă adunăm cupele, campionatele, supercupe, așa, în, nu știu câți din România, câți antrenori din România le au. Și cred că are mai multe la ori. Uite, chiar nu m-am gândit cu Dan Petrescu. Dar noi avem foarte puțini antrenori care ar putea să preia național. Ar fi Reghecamp, ar fi Dan Petrescu, ar fi Răzvan Lucescu junior, nu? Care au făcut performanțe la nivel mare. Și cine ar mai fi? Mie mi-e foarte drag și Mudică, numai că eu, probabil fiind un om atât de vulcanic, eu sunt omul care știe când sare calul. Și am pretenții și știu să-mi cer iertare și știu, adică am o balanță așa. Și cred că un antrenor trebuie să aibă o demnitate extraordinară. Nu să sune la, să se propună sau să se autopropună la nicio echipă. Nu trebuie să facă circurile pe care le face pe teren sau în afara terenului. Știu că probabil o să spună, băi, Ana, ce ești nesimțită că vorbești de mine așa. Nu. Și Șumi știe. Îmi e foarte drag. Și este un antrenor foarte bun. Foarte bun. Eu am vorbit cu jucătorii antrenați de el. Deci omul știe să facă grup. E ok. Numai că respectul jucătorilor, și eu pot să spun asta cel mai bine, că eu vorbesc cu toți jucătorii, îl câștigi în momentul în care ai o integritate extraordinară. În momentul în care tu ești unicul mister, știi? Unicul mister. În momentul în care, repet, nu ești implicat în scandaluri cu tentă, nu știu, de pariuri, da? Că nu se dovedește. Că de Reghecamp și de mine eram șefii mafiei pariurilor din 2006, nu? Și toată lumea vorbește. Dar n-a existat vreodată cineva să vină să spună așa ceva despre noi. A fost o decizie chiar împotriva lui. Asta spun. Cred că fotbalul l-a luat pe Șumi, fotbalul românesc l-a luat pe Șumi ca un copil teribil al fotbalului românesc. Ceea ce poate a și fost, și ca jucător mare și ca antrenor. Dar cred că în momentul ăsta, dacă nu schimbă toată comportarea și nu lasă să se vadă altceva, nu are cum să fie la echipa națională. La echipa națională trebuie să fie un om integru. Și un om care a dovedit că poate face, să zicem, din bici, da?